Bună ziua, bine ne-am regăsit la emisiunea Repere Spirituale. Astăzi îl avem alături de noi pe Părintele Andrei Ionit de la Arhiepiscopia Română și Bacăului. În contextul satului românesc, fiind cunoscut de BUR și ca Ana Magială a satului românesc și gospodarilor și primarilor, ne-am gândit să-l chemăm astăzi în platou pe Părintele Andrei să ne povestească despre provocarea în care este pus satul românesc în epoca contemporană. Să rămână, Părinte, și bine și v-am găsit! Bine v-am revăzut și sperăm că această discuție să fie una de bun augur. Satul românesc este din ce în ce mai atras de contemporanitate, de urbanism și de oraș. Unii dintre noi am uitat ce înseamnă sat, ce înseamnă tradiții, ce înseamnă strămoșii noștri. Părintele Andrei ne va povesti cum biserica... Cât ne este competența și faptul că suntem tot de la țară. Tot suntem de la țară, să Părinte, cum vedeți dumneavoastră această problemă? Este o temă foarte largă și frumoasă, chiar contextul anului 2019, deja suntem spre finele acestui timp, anului în curs, perioada în care au fost foarte multe evenimente închinate cinstirii satului, țăranului român și satului românesc, spațiu de sacralitate, spațiu de veșnicie, și o să vă spunem de ce. Pentru că Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Românice, de fiecare dată, cel puțin de prin 2011, consacră un an în cinstea unei mari sărbători sau, eu știu, în cinstea, precum este anul acesta, satul românesc, gospodarilor, primarilor și învățătorului satului, pentru că preotul și învățătorul erau, de fapt, persoanele consacrate și persoanele care contribuiau la educația în acest spațiu sacru care îl reprezintă satul românesc. Ceea ce am putea să spunem așa, și metafora că veșnicia s-a născut la sat a fost lansată de marele scriitor și filozof Lucian Blaga în 1937, la 5 iunie, în aula Academiei Române de atunci. El a vorbit despre satul românesc și despre această metaforă, veșnicia, metaforă poetică, veșnicia s-a născut la sat, și completarea în modernitate, am putea spune, veșnicia s-a născut la sat și la oraș, ca să fie o binare între cele două spații, să zicem, și de spiritualitate și de cultură, de păstrarea tradițiilor, și o să le luăm metodic pe fiecare în parte, ceea ce a însemnat și ce înseamnă, de fapt, satul românesc, gândirea, să zicem, profundă a lui Lucian Blaga și vizionară, spunând că veșnicia s-a născut la sat, s-a gândit că poate pe viitor modernitatea aceasta și postmodernitatea va diminua rolul, să zicem, satului, lumea, migrarea omului de la sat la țară, de la țară la oraș. A fost o ușoară, să zicem, văduvie și o ușoară degradare, satele românești fiind unele chiar goale, și să vedem că sunt foarte multe, să zicem, sunt foarte multe condiții neprielnice pentru care omul a migrat de la sat la oraș, comoditatea, modernitatea și postmodernitatea, și putem să dezvoltăm aceste condiții de vitregie, să zicem, a satului românesc. Revenind la satul ca spațiu valoric al comunităților mai mari sau mai mici, trebuie să spunem că, de fapt, prima așezare urbană, prima suburbană a fost satul, micul Sătuț, micul Sătuc, care, iată, o comunitate care păstrează tradiția populară, de la portul popular care îl poartă, de la credința și speranța care vine aradelor împlinite. Satul românesc și țăranul român este lucrătorul pământului, este cel care contribuie la aducerea radelor împlinite ale pământului. Și satul este care menține hrana, să zicem, și existența. Țăranul român este cel care crede foarte mult în Dumnezeu și face legătura
lui, da, ca și creator, pentru că el a creat lumea întreagă. Totdeauna, cel puțin în Moldova, să zicem, da, în Moldova, omul la țară spune, dacă dă Dumnezeu, o să iasă grâu, porumbul, eu știu, toate culturile, tot ceea ce înseamnă hrană. Dacă dă Dumnezeu, vine ploaia, nu? Și aduce ploaia care este apă dătătoare de viață. Dar țăranul român este cel care se roagă, să zicem, chiar neîncetat, în perioadă de secetă, nu avem atâtea, am avut atâtea cumpene, cel puțin în anii trecuți, nu? Fie prea multă apă, sau fie lipsa totală a apei, nu? Și una și alta sunt două vitregii ale vremii, da? Care dezavantajează, să zicem, viața țăranului român și viața comunității, viața satului. Deci se pune întrebarea de ce biserica instituțională trebuie neapărat să se ocupe de promovarea satului și de tradiție. Da, este foarte logic, pentru că însuși biserica satului, care era construită fie pe o colină, cum spuneau bătrânii, da, era totdeauna mai sus biserica, precum Golgota, fie chiar în mijlocul satului, da, în centrul satului, centrul sat, comună, biserica era construită cât mai frumos, ca o mică bijuterie, cât mai gospodarii contribuiau toți, ca biserica, da, să arate cât mai frumos, vedeți și acum, nu? Da. Chiar și în vremuri destul de vitrege, că noi acum suntem într-o stare de libertate, o libertate uneori înțeleasă mai, eu știu, cu dificultate, dar cât de greu să faci și o biserică, cât de greu să faci și un cămin cultural, nu? Cât de greu să faci și o școală, mai ales în contextul contemporan de astăzi, deci posibilitățile sunt foarte mari, dar noi intrăm în detaliu, posibil să fie și alte circumstanțe atenuante pentru care lucrurile merg uneori greu. Revenind la satul românesc, da, tradițiile se concretizează pe legate de marile sărbători, da? Hramul bisericii, da, din sat adună comunitatea la biserică, da? Tineretul, școala și biserica, biserica, școala fiind un mic pridvor, pentru că școala a fost, imaginea școlii este de fapt pridvorul bisericii și iată, da, lucrurile se leagă, tinerii, mai ales cei care doresc să rămână la sate, cel puțin din câte știu și am mai citit ca și fiind documentat, chiar Ministerul de Resort a Agriculturii încurajează fermieri, da, care să țintuiască, să zicem, europene, prin proiecte europene, foarte important, tinerii să se reîntoarcă în satul românesc, în satele cel puțin uitate de Dumnezeu, pentru că migrația cred că a fost principala, să zicem, principala cauză pentru care tinerii plecând în străinătate, rămâne bunica, rămâne bunicul, eu știu, părință mai în vârstă și muncesc și ei pământul până în ultim moment, pentru că omul la țară chiar muncește până în ultim moment și auzeam și din practică așa, din discuții, că măi, mă duc la țară și îi spun lui mama, lui tată, băi, mai lăsați și voi, că sunteți bătrâni, eu știu, munciți pământul și așa mai departe. Deci gingășia aceasta a țăranului român de a crede în Dumnezeu și de a face din satul românesc, satul nostru tradițional, un spațiu chiar și liturgic. Și o să vă, poate, da, să vorbim în a doua parte a discuției noastre. Preoții de la sat sunt probabil cei care se confundă cu cele mai multe probleme. Da, este adevărat, părintele satului este totdeauna expus multor provocări și probleme. Preotul satului trebuie să fie, e adevărat, ca o carte, ca o icoană, trebuie să fie foarte, și în general pastorația urbană și pastorația de la sat e o diferență uriașă. Pastorația la sat, a preotul are viață mai familială, vorbește cu tanti Maria, cu tanti, da, nu știu care, se cunoaște cu toată lumea. Merge pe drum, nu merge, ideal ar fi să meargă pe jos, pe drum, să se întâlnească cu unul cu altul, să salută. Acesta rămâne a părintei, salutul acesta sacru și pe care l-a sat să mai păstrează, da? Tradițiile și nu tradițiile, sunt tradiții apostolice deja, dar mergerea preotului cu ajunul la Crăciun și la Bobotează și în funcție și de comunitatea satului, din zona istorică și așezarea satului, comună sat,
De exemplu, satele din Maramureș, Moldova, zona aceasta, fiecare zonă, de fapt, are, au tot felul de tradiții, care mai frumoase și mai frumoase. Preotul întâmpinat cu fuior și lumânare, cu icoană și candela aprinsă, copiii care strigă Chiralesa, Nihoho, în perioadele ajunului, care arată că erau îngrenați copiii să strige, să vestească nașterea și să vestească și botezul, pentru că era o prefigurare. De exemplu, la Crăciun, copiii strigă precum magii, nu? Care au vestit nașterea și că au cântat slavă într-o cei de sus. Și, adică lucrurile sunt atât de bine împământenite și implementate, încât biserica a avut un rol și are și astăzi, cred că mai mult ca oricând, să păstreze tradițiile și principiile fundamentale ale societății noastre, care trebuie să le avem în vedere. Putem spune foarte mult prezența credincioșilor în portul național. Cred că Maramureșul ar fi poate zona cea mai un exemplu, de exemplificat, și acolo chiar credincioșii merg în costume populare, dacă vedem și în evenimentele pe care le avem noi, nu? Când vine un ierarh, nu? Vedeți colacul. Da. Da? Ospitalitatea românească, da? Sarea și colacul, da? Care este pus spre întâmpinare, arată bunătatea, gingășia, ospitalitatea și dărnicia gospodarilor satului, nu? Când e primit o oficialitate sau nu este un fast, chiar face parte ființial din tradiția că pâinea și sarea sunt cele două elemente existențiale, să zicem, și a expresia ospitalității, bunătății noastre, pe care cred că ca popor și toate popoarele, dar parcă la noi este mai ceva deosebit, ne caracterizează de fapt această ospitalitate și această bunătate și dărnicii pe care în are țăranul român, nu? Ieșirea la poartă cu mere, cu pere, cu nuci, eu știu, glugile de coceni, glugile, porumbul, mai ales toamna, este, cred că, cea mai frumoasă perioadă, faptul că sunt roadele împlinite, dar primăvara este rodul muncii, nu, semănatul. Și de aceea cred că biserica a avut un rol și din punct de vedere liturgic. Dacă preotul la țară binecuvintează țarina omului, da? Este rugăciune la binecuvântarea semănăturii, da. Este rugăciune la binecuvântarea viei, da? Este rugăciune la împlinirea roadelor, da. Împlinite poame, este rugăciune la temelia unei case. Da, țărănești. De omul întâi punea acolo în mijlocul crucii, da, care după aceea o punea și pe casă, cât o construia, că după aceea era așa că considera ca o binecuvântare, da. Ca acea casă și lucrările casei țărănești, din bârne, din lemn, din, să zicem, acea draniță, gardurile făcute de la nuielele, că de altă dată și dranița, butuci și lemn care se foloseau și care arată, și sunt foarte multe imagini, s-a promovat foarte mult, cel puțin evenimentele pe care le-am derulat în programele din cadrul bisericii asociate cu alte instituții, Muzeul Țăranului Român, nu? Care păstrează Muzeul Țăranului Român, unde sunt expuse toate formele de arhitectura caselor țărănești, garduri, eu știu, tot ulița satului și toată imaginea asta, tot ce înseamnă satul românesc. Așa că eu consider că aceste faptul că în moliftelnicul nostru, în rugăciunile de binecuvântare, în ierurgii, că sunt ierurgii, da. Avem aceste rugăciuni de consacrare și rugăciuni de sfințire a locului și a spațiului românesc. Da? Iată Sfinții Părinți care au făcut aceste rugăciuni, inspirate de Duhul Sfânt, au reușit să păstreze, să zicem, și viața spirituală a satului și viața care credința omului, în primul rând. Când vine ploaia sau dacă îi secetă, ne rugăm, nu? Scoaterea icoanelor din biserică, ducerea în anumite spații unde, eu știu, calamitate, seceta sau alte, eu știu, alte calamități care putea să fie îngăduite de Dumnezeu,
iată, biserica, noi, biserica intră în ajutorul credincioșilor prin rugăciunile de ploaie care se făceau, da, cu procesiune, cu, da. Și cred că, ceea ce încununează spațiul satului românesc și importanța lui, și sunt foarte multe programe de revigorare a satului românesc, de reîntoarcere a tineretului, eu știu, a satului, în satele noastre românești, alături de părinți, bunici, eu știu, care se lucreze pământul și care să se direcționeze spre această agricultură, fiind de fapt, nu este este o industrie agrară. Industria agrară, ea este privită ca mai mult din punct de vedere economic, dar ne bucurăm când porumbul, grâul, eu știu, sfecla, toate roadele, tot, da, ce înseamnă legume, iată, pământul rodește și avem roadele acestea care au expresa împlinirii și că Dumnezeu ne-a dăruit aceste daruri pentru care trebuie să mulțumim pe credința, da, și speranța de refacere, de promovare, de refacere a satului românesc. Da. Vreau să vă întreb și să fac o observație. Eu cred că soția preotului duce un rol foarte important într-o comunitate. Da, foarte, da. Dacă înainte preoteasa era gospodina satului, da, și acum este. Nu când avea servici, era mai mult legată de, da, casa de sat, preotului, da, și de sat. Ea putea să organizeze șezători. Aceste șezători, iată, un alt aspect al satului românesc, șezătorile, și mai sunt vreo două aspecte, care, ca să facem o sinteză, când jumătate de oră e foarte greu de descris, satul românesc este o discuție inepuizabilă. Sunt lucrări, licențe, teze de doctorat, vă dați seama dacă Lucian Blaga la 1937, numai dacă metafora asta o luăm, putem să o dezvoltăm, iese un compendiu despre satul românesc, s-au scris foarte multe lucrări. Deci preoteasa preotului, soția preotului, care era și născătoare de prunci, avea preotul satului avea cei mai mulți copii. Da. Da, era fie învățătoare, fie coordona anumite activități care, e adevărat, că dă o conotație și o importanță a preotului. Preotul se concretiza pe viața liturgică, da, pentru că sunt liturghii, pomenirea morților. Un alt aspect, cimitirile din satele noastre cu tradiții, da, iată, cimitirii foarte, cimitirul fiind dormitorul, așa este tradus în, să zicem, în literatura de specialitate, da? Pentru că acolo nu sunt morți, sunt cei adormiți, da, ne rugăm pentru cei adormiți. Și cred că mergem spre satele, pe ulițele satelor, fântânele, da, construite la răscurs de drumuri. Omul nu-și face fântâna în ograda lui, da, o face la poartă ca să bea, da, apă și cei care trec. Mai sunt care au și în curte, dar acum în circunstanțe, posibil să nu fi găsit apa. Da, apă. Acum asta, dar omul lasă poarta deschisă ca să bea apă, să zicem, da? Și troițele la răscurs de drumuri, da? Pentru că se spune că erau locurile mai cumpănoase și troița, Sfânta Cruce, fiind apărătoare și dătătoare de viață, avea rolul de a ne păzi, da? Ieșirea preotului satului la răscurs de drumuri și la cruce cu aghiazmă, sfințirea prin stropire cu apă sfințită, da? Cu busuiocul. Iată, busuiocul este floarea țăranului român, să zicem, alături de iasomie și busuioc, aceste arome care îmbunătățeau apa sfințită și care prin darul Duhului Sfânt se coboară prin întreita binecuvântare a apei, se stropeau casele, gardurile, da. Tradiții foarte multe, așa, dacă îmi face o înșiruire, ospitalitatea pe lângă colacul și sarea, pâinea și, da, sarea pe care, da, o foloseam, se pun țoale, cerci, da, pe, da, garduri. Da, da, când vine ierarhul. Când vine, de exemplu, la o sfințire de biserică. Da, m-a fascinat, da, uneori. Mergeam, când merge așa, și care, mai de care, gospodine, și etalează țesăturile, da, da? Arată că ar dori ca în fiecare casă să intre preotul sau era episcopul. Să vadă. Dar arată ca și cum ar fi intrat la toți. Da. Ospitalitate chiar fără margini și chiar de o dărnicie care caracterizează pe țară
veteranul român. Așa putem să vorbim foarte mult despre tradițiile, tradiții și cu conotații păgână. La slujba mormântării sunt tot fel de tradiții. Cu taina cununiei, la cununie, da? Da. Nunța, nunta țărănească, da? Mireasa îmbrăcată în ie, ie rămâi populară, vă înțeles că și acum se mai păstrează, se mai păstrează cea puțină, da? Dar nunta țărănească, da, cu binecuvântarea de la, de la plecarea de acasă, cu binecuvântarea celor doi tineri de către părinți mai întâi, și că părinții erau încredințați că cei doi se vor împăca și se potrivesc din toate punctele de vedere și vor fi niște și ei la rândul și gospodare ai satului. Iată, merg pe aleea bisericii, la biserică, acolo preotul unii consfințește taina nunții, după care iese copiii, aluncă cu apă, da, da, ca să arate la fel, ca să fie și ei darnici. Da. Familia să aibă după aia, sunt foarte multe. Aruncarea cu bomboane, da, cu da, dulciuri. La copil, la tot. Da, și iată reversul, la mormântare astea sunt, au o conotație mai păgână, da? Eu știu, darea da, peste groapă, da, unui animăluț, eu da, știu, da, o pasăre sau... Asta era o chestie păgână. Dar ce am vrut să spun și că cred cu aceasta încheiem, că tradițiile satului, chiar cu și cu conotație mai păgână, spre creștinătate, credința în, în viața viitoare, credința celor da, adormiți, a făcut ca o tradiție păgânească să devină chiar una creștină. Cum se zice, la Rosalie, era o sărbătoare a florilor, Rosalia. Da. Era o sărbătoare a florilor, dar a devenit creștină. Da. Deci trece a fost, la popoarele cu foarte multe tradiții și cu aceasta închei, trecerea de la păgânism la creștinism a fost foarte ușor de daco-romanii, dacii noștri, deci când Sfântul Apostol Andrei în primele veacuri, el a găsit o credință în viața viitoare, în comunitățile și în sătulețele de atunci, cum erau mici, micile comunități poate, și au fost foarte ușor de încreștinat, iată satul ca spațiu sacru contribuind la, să zicem, la păstrarea spiritualității noastre. Da. Părinte, vă mulțumim că ați făcut această sinteză a satului românesc. Da, eu sinteză, am putea spune foarte multe lucruri. Da, foarte. Dar am încheia cu nădăjde că revigorarea satului românesc va aduce mai multă credință și da, va duce la păstrarea tradițiilor da, noastre românești. Vă mulțumim, părinte, și vă aștept data viitoare. Mulțumesc vă mulțumim și dumneavoastră, dragi telespectatori. Ne revedem în curând. La revedere!